Gheorghe Eminescu a fost fiul lui Matei Eminescu, fratele poetului Mihai Eminescu. A avut o carieră militară ajungând până la gradul de lieutenant colonel. A fost profesor istoric și autorul unei dintre puținele monografii istorice despre Napoleon Bonaparte. A scris de asemenea un volum intitulat Amintiri, volum în care Gheorghe Eminescu vorbește cu o rară sinceritate despre viață și lume. A avut o singură fică, Iolanda Eminescu, profesor doctor, docent de profesie jurist. A spicuit câteva cugetări care mi s-au părut extrem de interesante din volumul de amintiri ale lui Gheorghe Eminescu. Cugetări care dovedesc încă o dată că Așchea nu sare departe de tron. Viața, o clipă în eternitate, o tentație după ce clipa a trecut. Politică, pentru foarte puține o credință, pentru ariviști o trambulină, pentru oportuniști o profesie. Patrie, pentru unii locul unde s-au născut, pentru aventurieri ubi bene, pentru adevărații patrioți, aceia pe care o poartă în suflet. Barbari, oamenii din vechime care își ucideau semenii cu săgețile, civilizați, strănepoții barbarilor care își ucid semenii cu bombe atomice. Inteligența, o calitate când este folosită de oameni virtuoși. O calamitate când este folosită de oameni fără scrupule. Maestru, formula inventată pentru a măguli banilitatea creatorilor, formula pe care adevărații maestri o ironizează și mediocritățile o cerșesc. Forța, argumentul iraționalului împotriva rațiunii, a prostiei contra inteligenței, a celui tare împotriva celui slab. Generozitatea, adevărata generozitate nu constă din a da ce ți se simțește, ci din ceea ce uneori nu ți ajunge nici ție. Minciuna, pune de zi cu zi a tuturor politicienilor, tuturor demagogilor și tuturor diplomaților. Libertatea, acest vis permanent al omenirii, nu merită sacrificiile de veți omenești făcute de-a lungul veacurilor, deoarece oamenii care nu au ce mânca, nu au ce face cu libertatea. Oamenii fără cultură nu știu ce să facă cu ea. Oamenii culți abuzează de ea, de cele mai multe ori